Bun venit la Odivu, podcastul în care vorbim despre motivație, sens și reconectare profesională. Eu sunt Raluca Răduță, coach transformațional și consultant în design thinking. Începând de astăzi, lansez o miniserie, Adevărul incomod, în care vreau să vorbesc despre lucruri din sfera profesională și nu numai, pe care cel mai probabil le știi și tu deja, dar la care, în general, nu vrem să ne uităm cu atenție. Încep astăzi cu prima temă legată de motivație și o să spun direct. Motivația nu este un unicorn care apare într-o dimineață cu soare. Motivația nu este un talent sau o superputere, ci este ceva ce creezi cu blândețe, în pași mici și în ritmul tău. Din experiența mea personală și din zecile de ședințe de coaching pe care le-am avut până acum cu diversi clienți, am aflat că dacă aștepți să se alinieze planetele, dacă aștepți să simți motivația în interiorul tău și de-abia apoi să acționezi, cel mai probabil o să aștepți mult și bine. Motivația vine din acțiune, din clarificarea problemei cu care te confrunți și din a face pași ca să acționezi. Motivația vine din colaborare. Când ceilalți contribuie cu idei la problema ta, creează un spațiu de sprijin esențial pentru motivație. Îți arată perspective la care poate tu până acum nu te-ai gândit deloc. Motivația vine din autonomie și putere personală. Când ai puterea de decizie, când creezi opțiuni pentru drumul tău profesional și când accepti locul în care te afli și de acolo să construiești mai departe, toate lucrurile acestea creează motivație, te fac să te simți motivat. Știi de ce zic acest lucru? Oare îți sună cunoscut gânduri de genul nu mai am energie, nu mai știu ce vreau, parcă nimic nu mă atrage? Din experiența mea, în spatele acestor cuvinte nu e nici lene, nici lipsă de ambiție. Știi de ce? Pentru că tu ai reușit deja să faci multe lucruri până acum, pentru că ești un profesionist bun și ai evoluat până acum, deci ai avut suficientă ambiție să o faci. Iată de ce zic că în spatele acestor cuvinte e de fapt ceva mult mai profund. Și ce ar putea să fie acest mult mai profund? Este poate frica de a face o schimbare și de a nu cumva să o regreți după ce faci această schimbare. Pentru că probabil te gândești în felul următor: viața ta profesională nu este rea, este însă într-o inerție. Deci nu simți nevoia urgentă de schimbare pentru că viața ta profesională nu este rea cu adevărat. Ce mai poate să fie în spatele acestor cuvinte de genul nu mai am energie, nu mai știu ce vreau, parcă nimic nu mă atrage, este și perfecționismul. Poate te gândești, dacă ceea ce aș vrea să fac nu e sigur, mai bine nu fac nimic. Nici aici nu este o nevoie urgentă de schimbare, pentru că viața ta este o viață care nu este rea. Tot în spatele acestor cuvinte, nu am energie, nu mai știu ce vreau, parcă nimic nu mă atrage, este și confuzie, pentru că este o confuzie între ceea ce vrei tu și ceea ce se așteaptă de fapt ceilalți de la tine. Iar orice schimbare a ta, a mediului tău profesional, duce la schimbări și în jurul tău. Și pentru că există multe sentimente de genul frică, perfecționism, confuzie, este și mult zgomot de fundal constant în mintea ta. Și poate recunoști gânduri care te țin pe loc. Poate ar trebui să mă mulțumesc cu ceea ce am. Cine sunt eu să-mi vreau mai mult de atât? Nu știu ce vreau de fapt. Și continui să-ți spui, este o perioadă, o să-mi treacă. Dar adevărul incomod este că nu trece. Gândurile acestea se vor învârti mereu în mintea ta și starea de confuzie și de nemulțumire se va adânci. Pentru că, de fapt, ce lipsește în tot acest peisaj este acțiunea. Ca să răspunzi la întrebări de genul, este cazul să mă mulțumesc cu ceea ce am sau poate ar trebui să îmi doresc mai mult? Oare aș putea mai mult? E oare acest lucru ceea ce vreau de fapt? Deci, ca să răspunzi la întrebări de genul acesta, este nevoie de acțiune. Acțiunea te scoate din starea de inerție.
Și îți mai spun un lucru, nu este suficient doar să te gândești la drumul tău către o viață profesională nouă. Trebuie să acționezi către ea. Sună provocator, așa-i? Este exact contrariu a ceea ce facem instinctiv și ceea ce facem instinctiv este să analizăm la nesfârșit, să așteptăm momentul ideal, să citim încă o carte, să ascultăm încă un podcast pentru ca să fim mai pregătiți pentru a face acel pas către o viață profesională nouă. Însă știi care este adevărul dureros? Claritatea nu vine înainte de acțiune, nu vine din gândit în gol, ci din testat ideile pe care le ai. Vrei direcție, vrei motivație, vrei energie profesională? Nu le găsești doar stând pe gânduri. Le găsești punând câte puțin, piciorul în apă. Încep cu ceva mic, cu ceva real, cu ceva viu. De aceea îmi place ideea de design thinking și coaching. Este exact ceea ce promovez eu ca și mod de a acționa, pentru că design thinking este despre a acționa într-un mod organizat și sigur, pornind de la ceva mic, testând și ajustând. Pentru că în felul acesta creezi sentimentul acela de siguranță interior, dar în același timp vezi și evoluția. Și ca să revenim la adevărul incomod, vreau să spun ceva. Dacă azi ai așteptat să simți motivație ca să începi, ai mai pierdut încă o zi. Pentru că motivația vine când vezi că ai făcut ceva mic, dar cu sens. Și acel ceva mic este de fapt începutul drumului tău profesional. Drumului tău nou din punct de vedere profesional. Și în momentul în care vezi acel ceva mic prins în viață, o să-ți dorești și mai mult. O să-ți dorești să mai faci încă un pas, tocmai pentru a construi acest drum nou profesional. Acesta a fost primul episod din Adevărul Incomod și ți-am vorbit despre faptul că motivația vine din acțiune, nu din gândit excesiv. Dacă te regăsești și tu într-un astfel de scenariu și vrei să explorăm împreună cum ai putea să construiești drumul tău profesional de acum încolo, poate îmbinând full-time jobul cu proiectul personal, scrie-mi pe hello@ralucarăduță.com. De asemenea, dacă vrei să găsești mai multe resurse despre motivație, design thinking, cum să-ți construiești un side business, găsești aceste resurse pe blogul meu de pe ralucarăduță.ro. Până data viitoare, amintește-ți, claritatea nu vine din gândire excesivă, vine din acțiune, din curaj, dintr-un mic pas făcut cu intenție. Îți mulțumesc că ești aici și nu uita, nu ești un robot și nu ești leneș, ești un om și motivația ta are nevoie de grija ta, nu de critica ta. Ne auzim curând. Rock it with grace.